Mă numesc Virginia Costea, sunt din județul Călăraș. Am vrut să-mi pun implanturi. Trebuia să schimb tot, nu mai era nimic bun. De la 6 ani mă confrunt cu probleme. Mi s-au cariat de mic copil, o lipsă de calciu foarte mare, orice luam nu mi-asimila organismul. Sus am avut lucrare, am avut 10 dinți, în schimb jos am rămas doar cu 3. Am avut o proteză pusă, din aceea mobilă. Nu am suportat-o, am purtat-o doar câteva luni. Cineva mi-a spus să mă uit la clinica Smiledent, să mă informez, că sunt doctori foarte buni, doctori de peste prut și prețuri bune. Am căutat, am sunat, m-am programat și sunt foarte mulțumită. Nu am avut dureri, asta o spun cu toată sinceritatea. Ce mi-au făcut, nu știu, injecțiile cum au fost, eu nu am avut dureri. Domnul doctor Chirurg Mihai, nu mai știu celălalt nume, foarte răbdător și foarte atent. Domnul doctor Vadim, celălalt doctor care mi-a făcut lucrarea, la fel un om extraordinar. Asistentele, toată lumea au avut grijă de mine, m-au sunat continuu în fiecare zi cum mă simt, cum îmi este, ce mă doare, dacă mă doare ceva. Foarte mulțumită de toată echipa.